Bună ziua! După cum știți, am postat o reacție de la Marvel, la The Falcon and the Winter Soldier Final Trailer. Mai este puțin și apare în 4 zile, așa că în 3 zile apare Justice League, Snyder Cut acesta. Și chiar sunt curios să-l văd, adică sunt și fan Marvel, sunt și fan DC, îmi plac amândouă la fel de mult. A fost o dezamăgire Justice League din 2017, așa că am nițele speranțe de la filmul ăsta. Chiar sper să fie ceva decent, chiar mai bun decât ce am primit. So begins the end for Darkseid. Oh, Stephen Wolf. Arată ok, chiar arată ok, serios acum vorbind, arată destul de ok. He's back. I spent a lot of time trying to divide us. După Batman. Pe Batfleck. I made a Scena asta zici că a fost scoasă din Watchmen, așa a fost filmată. Serios acum, chiar zici că e scena scoasă din Watchmen. I need to bring us together. Oh, Flash. There are enemies coming from far away. Anti-talent Jason Momoa, They da. serve an old power. Modelul Gal Gadot, frumos. This world is divided. Leonidas. Lanterns! Oh my god, Green Lanterns! It will fall. Green Lantern Corps, sau cum se numesc. Mamă, arată foarte bine, dar stai sincer să fiu. Arată destul de bine. Arată foarte bine imaginea. Shall be. Asta n-arată bine. Ce urât arată asta. Povestea îmi pare mega interesantă. Da, Superman costum negru, da, foarte mișto. Cine era, domne? Superman? They said the age of heroes would never come again. Fighting the devil and his army. The Devil in his Army. Wow, ce-a fost aia roșie? A arătat I ok. don't care how many demons he's fought and how many hells. He's never fought us united. It's time. Yeah, it's time. It's time to make a good Justice League movie. Yeah, it's time. The time is now. What? Oh, Mesia Joker, da. Oh. Arată interesant, arată foarte interesant. Chiar sunt curios. Cristerio, am văzut Cristerio, mamă, e pericheu. Ok, Cristerio ăla a scris și Batman v Superman, da, hai de capul meu. Dar am speranțe, imaginea este superbă, arată extraordinar. Păi na, cum te aștepta de la Zack Snyder, pentru că el e probabil cel mai bun, printre cei mai buni regizori pe visual storytelling. Așa că să fim doar optimiști și sperăm că să primim și noi un film bun, Justice League. În sfârșit, dar o să aibă 4 ore aparent. Și da, cam atât și cu această nouă reacție. Sper să aveți o zi frumoasă, să aveți un timp bun și la revedere!